adâncuri, lângă Zidul Plângerii din Ierusalim, arheologii israelieni au descoperit o nestemată prețioasă cu o gravură remarcabilă. Piatra de ametist, care probabil a fost piatra unui inel, conține o imagine a unui porumbel și o ramură a unui pom fructifer. După ce am găsit pecetea cu ramura unui pom fructifer, am presupus că e vorba de fructul biblic persimon, menționat în Biblie și în surse din vremea celui de-al doilea templu și din perioada bizantină. Planta biblică persimon nu are legătură cu fructul persimon al zilelor noastre, însă în Biblie apare ca balsamul de Galaad. Potrivit surselor istorice, fructul s-a folosit pentru a prepara tămâie pentru perioada celui de-al doilea templu, când Isus a umblat prin lume. Alpha, Omega.